Una dintre cele mai importante operațiuni militare din perioada celui de-al doilea război mondial, operațiune care avea să schimbe soarta țării noastre imediat după încetarea războiului, se datorează în mare parte și Bisericii Ortodoxe Române, care și-a pus în joc cea mai frumoasă bijuterie arhitecturală și una dintre cele mai iubite și mai importante mănăstiri din câte există pe teritoriul țării noastre, Mănăstirea Tismana. Pentru a înțelege mai bine ce s-a întâmplat, va trebui să mergem pe firul istoriei până în primul război mondial, când țara noastră, în luna august a anului 1916, pune pentru prima dată în discuție punerea la adăpost a tezaurului țării noastre. Situația României era destul de fragilă și neînțelegerile au apărut instant. Fiecare, mânat de frica pierderii tezaurului, venea cu câte o soluție și cu câte un argument, ajungându-se în cele din urmă la concluzia clară: singurul loc unde putea fi depozitat tezaurul țării noastre era Kremlinul. Era suficient de aproape de țară și riscurile erau foarte mici ca convoiul care transporta valorile țării noastre să fie prădat cumva pe drum până să ajungă la destinația finală. Între 2 decembrie și 27 decembrie 1916, tezaurul nostru era inventariat, împachetat și gata de transportat, astfel că începutul anului 1917 găsea România deposedată de tot ce avea mai de preț, de toate valorile sale. După încheierea războiului, Rusia a înapoiat României doar o mică parte din ceea ce primise, lucru care i-a mâhnit și le-a dat o lecție românilor, făcându-i sceptici în tot ceea ce înseamnă prietenie pe timp de război. Așa a încolțit pentru prima dată în mintea celor care aveau în grijă bunăstarea financiară a României ideea proiectului Neptun sau Tismană, așa cum a fost supranumită salvarea tezaurului țării din calea prietenilor sau a dușmanilor, învățând din greșelile precedente că în fața aurului toți sunt absolut la fel. În luna aprilie a anului 1944, Constantin Anghelescu, guvernator al Băncii Naționale din acea perioadă, cu toate că țara trecea printr-o criză serioasă, decide să aloce fonduri pentru renovarea și punerea în funcțiune a unei aripi a mănăstirii Tismana care fusese distrusă într-un incendiu. Acest proiect este dat în mâinile arhitectului Băncii Naționale Radu Dudescu și a inginerului Victor Bruckner, asistați de aproape de inspectorul Andrei Zărnescu, toți fiind apropiați ai guvernatorului, toți știind ce urmează și ce se ascunde de fapt în spatele acestei decizii atât de controversate. Tismana nu fusese aleasă la întâmplare. Poziția acestei mănăstiri și accesul la ea îi favoriza pe cei ce păzeau tezaurul ascuns acolo. O peșteră din apropiere era un adăpost natural pentru tezaurul nostru și nimeni nu s-ar fi gândit vreodată că românii ar fi fost capabili să își ascundă toată avuția țării undeva la vedere, într-un loc unde oamenii veneau să se roage. Totodată, așezarea era destul de departe de drumurile principale pe care ar fi mers fie prietenii, fie dușmanii. Lucrările la lăcașul de cult au fost atent supravegheate de către reprezentanții Băncii Naționale Române, care s-au ocupat și de stabilirea celui mai bun traseu pentru eventualitatea în care ar fi trebuit să vină și să aducă toate valorile țării să le depoziteze în acea peșteră despre care vorbeam. Fiind o misiune secretă, nu putem decât să ne imaginăm că acești oameni, ajutați și de specialiștii din armată, au cartografiat fiecare pietricică în parte pentru a putea să găsească cele mai bune unghiuri din care să aibă vizibilitate maximă asupra căilor de acces pentru a putea proteja cât mai bine tezaurul care urma să vină aici. La Tismana urma să ajungă 212 tone de aur, o cantitate enormă strânsă cu foarte mare greutate de către Banca Națională după primul război mondial, la noi în țară se mai întorseseră doar 50 de tone. Pentru a putea înțelege mai bine felul în care a evoluat toată această poveste, am încercat să găsesc câteva date referitoare la rezervele de aur ale țării imediat după primul război mondial.
Am găsit informații cum că în anul 1929 rezerva de aur crescuse până la 82 de tone, iar la începutul celui de-al doilea război mondial aveam deja 135,4 tone. În anul 1940 aproape 140 de tone, iar în anul 1943 237,6 tone. O cantitate enormă, strânsă cu foarte mari sacrificii, care, în mare parte, i s-au datorat celui care a guvernat Banca Națională în acea perioadă, și anume guvernatorul Otulescu. Acest om a strâns câțiva tineri vizionari intelectuali ai vremii și s-a sfătuit cu ei asupra rezervelor de aur și valori ale țării noastre. Astfel au ajuns la concluzia că cea mai bună modalitate de a ne recupera aurul pe care îl pierdusem ar fi negocierea tuturor tranzacțiilor cu țiței ale României către Germania în aur. Lucrul acesta s-a și întâmplat, iar rezultatele nu au întârziat să apară. Așa, România reușește să-și refacă în doar câțiva ani rezervele de aur și să se simtă din nou în siguranță. O altă măsură luată de guvernatorul BNR Otulescu a fost ca aurul țării să fie depozitat pe timp de pace în țări mai puternice decât România și care, măcar în teorie, erau sigure din perspectiva recuperării aurului la nevoie. Așa au ajuns 10,3 tone din aurul nostru în Marea Britanie la Londra, 25,4 tone în Elveția și 11,6 tone în America. O cantitate care ar fi fost suficientă pentru redresarea țării în caz de nevoie și nu atât de mare încât pierderea ei să distrugă economia noastră. Pentru că situația o impunea, la data de 8 iunie a început mutarea tezaurului la Tismana. Până pe data de 12, timp de 15 zile, 5 camioane ale BNR au cărat lăzile cu lingouri și monede de aur la mănăstirea dintre munți. 75 de curse au fost necesare pentru a putea duce misiunea la bun sfârșit. Pe data de 23 august 1944, pericolul s-a dublat. Nemții care se retrăgeau primiseră ordin neoficial să jefuiască și să ucidă tot ceea ce le iese în cale, iar rușii nu ne tratau ca pe niște aliați, ne priveau ca pe niște lași care le datorau prea mult ca să le pese de ceea ce se va întâmpla cu noi. Așa, în perioada 14-16 septembrie, 130 de ostași trecuți de prima tinerețe și care dăduseră dovadă de devotament și multă dragoste față de țară, cărau lăzile din subsolul mănăstirii în apropiere în peștera despre care am vorbit mai devreme, unde ar fi fost în siguranță. Peștera a fost sigilată și nu înainte de a o sigila au așezat pe pereții acesteia o cantitate enormă de explozibili. În orice situație, acest explozibil ar fi urmat să dărâme munții peste mănăstire, ucigând pe cei ce păzeau tezaurul, pe cei ce erau în interiorul mănăstirii și pe cei care veneau să prade tezaurul țării. Tezaurul a rămas închis și nimeni nu a știut de el până în ianuarie 1947, când dubele BNR au apărut la mănăstire și au încărcat tezaurul, ducându-l în gara din Târgu Jiu, de unde s-a îmbarcat pe trenuri care l-au dus înapoi acasă la București. O singură dată în toată această perioadă a mai fost deschisă peștera, retrăgându-se o cantitate de aur necesară Băncii Naționale pentru a bate o monedă comemorativă în cinstea recuperării Ardealului. Povestea aceasta a fost ținută secretă pentru foarte mulți ani de zile. Singurii care o știau erau cei câțiva oficiali din BNR, personalul mănăstirii Tismana și câțiva soldați bravi care urmau să detoneze muntele în caz de nevoie. Aparent, credința și dragostea de patrie i-a făcut să nu simtă nici măcar pentru o singură clipă pericolul și frica de a-și da viața. Pe data de 26 iulie 2016, BNR a inaugurat un muzeu la Tismana, pe locul unde aurul țării a stat în siguranță pentru câțiva ani de zile, aducând un omagiu astfel eroismului de care au dat dovadă cei care și-au riscat viața, atât călugări cât și soldați care păzeau tezaurul pentru bunăstarea și protejarea valorilor naționale românești.